Ei bine, astăzi, practic, lansăm un nou șir de proiecte sub umbrela Dragă Arhivă, cu finanțarea din partea RO Cultura. Și ducem mai departe ceea ce, cei care ne cunoașteți deja, am început în ultimii ani la Muzeul Țăranului Român. Și anume deschiderea colecțiilor de arhivă către public și accesibilizarea lor într-un mod cât mai interactiv și creativ. Din perspectiva noastră, cultura, pe lângă valoarea adăugată absolută pe care o aduce și accesul gratuit la cultură care trebuie să existe, cultura poate să devină un motor de dezvoltare, inclusiv economică. Și atunci, alăturarea culturii și sprijinirea antreprenoriatului cultural în sectorul cultural este, din punctul nostru de vedere, este unul din cele mai importante lucruri pe care putem să le facem în acest moment. Eu mă bucur foarte mult că acest proiect va avea prea multe finalități. Una dintre ele va fi faptul că va suplimenta expoziția permanentă a muzeului cu o sală nouă. Este unul dintre rezultatele pe care îl are acest proiect, nu singurul, bineînțeles. Până la urmă, un muzeu nu este numai despre obiecte, despre bunuri culturale, este vorba și adesea este primul vorba despre oameni. Ne-am dat seama că o arhivă nu se descoperă într-un mod liniar. Vedem mulți arhiva ca fiind o acumulare de artefacte, de informații, de înregistrări, dar de cele mai multe ori o arhivă poate fi în același timp o acumulare de lacune, o acumulare de legături potențiale, dar nestabilite, cu alte cuvinte, o acumulare de artefacte orfane. De ce Dragă Arhivă? Și închei cu această mini-povestioară, cum a apărut numele și cum surprinde Dragă Arhivă împrietenirea dintre noi și publicul nostru. Ei bine, și vorbesc se poate de serios și real, noi comunicăm pe adresa de e-mail arhivamețerea@gmail.com și colaboratorii, prietenii, voluntarii cu care lucrăm, la un moment dat, în urmă cu un an și jumătate, nu ne mai scriau, ne folosim cu toții aceeași adresă oficială și nu ne scriau Dragă Iris, Dragă Tudor și așa mai departe, ci efectiv, Dragă Arhivă, aș vrea să vin să cercetez fondul X. Când aș putea să mă programez? Și cumva așa s-a născut numele acestui proiect dintr-o practică cât se poate de reală și dintr-o apropiere care există deja și pe care o ducem mai departe. Vă mulțumim!